Salutare, fraților! Bun venit la prima ediție a episoadelor de analize sportive. Eu sunt Andrei și vom porni la un drum. Vom încerca să avem analize cât mai corecte, cât mai specifice, cât mai clare a ceea ce s-a întâmplat, a evenimentelor fotbalistice trecute, să spun așa, dar și avancronici sau opinii despre ce se va întâmpla în zilele următoare în fotbal. Sper să vă placă acest conținut. Bineînțeles, dacă vă place, dați un like, subscribe și, bineînțeles, scrieți idei în comentariile videoclipului. Acum, pentru început, o să începem așa o discuție liberă. Bine, toate discuțiile vor fi 100% libere. O să trecem în revistă puțin ce s-a întâmplat ieri, și anume Karabag a reușit să se califice după 2-3 cu Ferencvaros. Un meci tare per total. Scorul a fost 5-4 pentru azeri. Un meci spectaculos, ce-i drept, un meci spectaculos. Am avut ocazia să urmăresc puțin acest meci și, într-adevăr, au fost, Karabag are câțiva jucători destul de tehnici, cred că brazilieni sau portughezi. Și, într-adevăr, calitatea lor s-a văzut în meciul de ieri. Nici ungurii nu au stat rău, doar că era greu de recuperat diferența. În meciul din Portugalia, de pe stadiul da Luz, dintre Benfica și Fenerbahce a jucat destul de dur, Talisca luând roșu, după cum puteți vedea, spre final de meci. Însă echipa lui Mourinho nu a putut să înscrie măcar. Așteptam la un meci un pic mai deschis, doar că Benfica s-au anulat 2 goluri, cel puțin unul, zic eu, valabil. Al doilea gol a fost efectiv, al doilea gol anulat a fost valabil din punctul meu de vedere, n-a fost niciun fault acolo. Totuși, Benfica a dominat, fiind echipa gazdă, clar, net. Scorul trebuia să fie mult mai mare, au avut și turcii 2-3 ocazii, însă nu au reușit să le pună mari probleme celor de la Benfica. Cred că primul offside a fost destul de dubios aici, pentru că Pavlidis a înscris, doar că mai era Barreiro care era aproape pe linia porții, el era în offside, Pavlidis nu a fost în offside. Oricum, o decizie destul de ciudată din punctul meu de vedere. Cine știe, s-or fi înțeles cu Mourinho, dar da, până la urmă Benfica s-a calificat, meritat, zic eu. Meciul dintre Club Brugge și Rangers a fost un scor de tenis acolo, după cum se poate observa, un scor efectiv un scor de tenis. Nu prea e foarte mult de discutat despre acest meci. În tur a fost 3-1 pentru Club Brugge. La Rangers acasă, Rangers cu 1 minus încă din prima repriză, n-a putut să-i facă față, n-a putut să le facă față belgienilor. Nu prea e nimic de spus, era destul de clară calificarea celor de la Club Brugge. Mai departe, ultimul meci de aseară, Copenhaga a reușit să învingă pe Basel după un 1-1 în tur. Copenhaga, o echipă solidă, o echipă bine închegată, o echipă fizică. Dacă nu mă înșel, chiar Cornelius a dat unul dintre goluri, care este o legendă a acestei echipe. Hai să vedem o secundă. Da, primul gol.
Cimucoco al doilea din penalti, dar um, da, meritată victoria danezilor. Bran neașteptat, bine, Larnaca a luat cartonaj roșu încă din prima repriză, Bran a reușit să marcheze rapid după ce ciprioții au luat roșu. A fost un meci după destul de greu pentru Larnaca și au mai încasat încă 3 goluri. 0-4 neverosimil, per total scor 1-6. Un meci greuț pentru pariuri, pentru că nu se așteptau la acest deznodământ, dar mergând mai departe, Riga, da, Sparta Praga vinsese cu 2-0 și țin minte că erau foarte multe analize în care se spuneau că este o problemă dacă, sau mă rog, discuția ar fi dacă Riga va înscrie sau nu, pentru că Sparta Praga era așteptată să înscrie. Da, se pare că am învins Riga, dar nu le-a fost de ajuns. Sparta Praga mergând mai departe în grupele Conference League. Am avut și un meci din Spania, unde Ionuț Radu a fost titular pentru Celta Vigo. Nu am reușit să urmăresc foarte, foarte mult din acest meci, însă a fost un meci echilibrat, după cum o arată și scorul. Cred că Celta Vigo a avut mai mult, a avut un pic mai multe ocazii și mai multe cornere, fiind echipa gazdă, a fost un pic mai ușor pentru ei să controleze, așa să zic, jocul, împinși de public. Un 1-1 care le aduce fiecarei echipe câte un punct. Și vom trece în revistă puțin, pentru că am vorbit de fotbal internațional, despre Măcelul. Manchester United este o echipă căzută. Manchester United a fost învinsă practic la penaltiuri de Grimsby Town. Incredibil. Ceva. Bine, s-au mai jucat în cupe, Bayern München, greu s-a impus la Wehen, dar hai să ajungem la Inglaterra. Am trecut oare? Nu cred că, sau? Incredibil, da, aici. Deci, Manchester United este efectiv în genunchi. Din punctul meu de vedere, este o echipă care n-are absolut nici cap, nici coadă, n-are. Efectiv au fost conduși cu 2-0 încă din prima jumătate de oră. Sincer, nu știu, să arunc un pic. Sesco, a jucat și Sesco, Diallo, Cunha, Ugarte, Mainu, Dalot, Dorgu, Heaven, nu știu cine e, Maguire și Fredrickson. Da, au jucat doar 3 netitulari, să zic, dar a intrat și în Beumo, noul transfer de la Brentford. Bruno Fernandes a fost schimbat, cred. Nu a intrat De Ligt. Da, oricum, incredibil, la penaltiuri s-a decis acest meci. Voiam să văd Grimsby în ce ligă este, pentru că știam că e în Liga 4. Da, în Liga 4, League 2. Incredibil. E incredibil. Bine, Carabao Cup nu este neapărat o cupă foarte importantă. Chestia este că englezii puneau înainte foarte mult preț pe meciurile de cupă. Acum nu știu cât se mai face asta,
dar totuși este o înfrângere rușinoasă pentru cei de la United, care ar trebui să se gândească foarte bine la ce au de făcut în viitor. Nu înțeleg ce se întâmplă acolo, pentru că nu au un lot slab, dar ceva nu funcționează. Nu funcționează, nu știu dacă la nivel de management, dacă la nivel de tehnică, da, chiar nu pot să-mi dau seama. Și o să trecem un pic și în revistă meciurile din cupă de ieri, pentru că au fost foarte multe. Um, Nici nu știu cu ce să încep. Cred că o să încep cu rezultatele sunt nu foarte surprinzătoare, poate cel mai surprinzător rezultat este acest 8-1. CXRD a reușit să învingă pe voluntari. Nu le merge bine celor de la voluntari. CXRD în prima ligă cred că are un punct în continuare, dar totuși diferență mult prea mare sau poate s-au focusat, s-au concentrat cei de la CXRD mai mult pe acest meci. Dinamo, CS Dinamo București, care, sincer să fiu, nu știu ce echipă e, este o clonă a celor de la Dinamo, a reușit într-un final să învingă pe Poli Timișoara, mergând mai departe, Poli Timișoara conducând de 2 ori, odată în primele 90 de minute și a doua oară în prelungiri, dar a fost înfrântă de Dinamo, de CS Dinamo, care în 120+1 a reușit să înscrie golul victoriei. Iarăși, Sănătatea Cluj, asta ar mai fi fost o surpriză, să spun așa. Sănătatea Cluj a reușit să învingă pe Unirea Slobozia. Sănătatea Cluj, cred că în Liga 3-a. A reușit să învingă incredibil pe Slobozia. Slobozia e o echipă de primă ligă, ok, nu este uh, cea mai bună echipă de primă ligă, dar totuși este o echipă de primă ligă, nu este de... Mai ales că aveau nevoie să câștige, să spun așa, sau mă rog, să facă o impresie bună în acest meci, măcar să meargă mai departe în Cupa României, dacă în campionat au tras așa câteva puncte, dar destul de greu. Și meciul vedetă, între ghilimele, de aseară, Poli Iași Petrolul. Petrolul a reușit să meargă mai departe. Un gol frumos marcat de Grozav în prelungiri. Da, cam astea au fost meciurile de ieri. Foarte multe amicale, cupe, nimic important, dar vom trece în revistă ce meciuri sunt astăzi și sunt 430 de meciuri în cupele europene cu echipe de joasă speță, aș putea spune. Urmează, într-adevăr, pentru că, cum se vede și aici, urmează tragerea la sorți pentru meciurile din Champions League, pentru că seara s-au stabilit ultimele calificate. Dar să trecem puțin prin meciurile mai importante. Cups cu Midtjylland. Un meci interesant, nu știu cât a fost. 4-0, ok. Probabil e deja calificată Midtjylland. Samsun Spor, văd aici un Samsun Spor cu Panathinaikos, un meci destul de dur, un duel turco-grec. Nu știu Samsun Spor ce fani are, dar Panathinaikos are niște fani destul de agresivi și s-ar putea să iasă cu ceva cartonaș aici. 1-2. Nu este calificată Panathinaikos. Nu este calificată, îi va fi greu în Turcia, dar cel mai probabil este favorită. O văd favorită pe Panathinaikos. Are mai multă experiență și la nivel european decât turcii. Răzvănel. Răzvănel a pierdut în Croația. Să vedem dacă... O secundă, pentru că am aici o cafea care așteaptă să fie îngurgitată, să spun așa.
Da, Răzvanel nu prea o duce bine în Grecia, nu știu, ar trebui PAOK ar trebui să se impună. Rijeka nu e o echipă slabă, doar că nu mai este Rijeka de acum câțiva ani, care avea o echipă solidă și era campioana Croației sau, dacă nu mă înșel, voi verifica. E posibil ca și acum să fi fost campioana Croației. Hai să vedem. Hai să vedem. Deci, acum este pe 6. Ok. Ok. Da, campionatul croat. Trebuie să vedem cine a luat campionatul. Rijeka. Deci Rijeka este campioana. Ok. Da. În principiu ar trebui să fie ușor pentru... Ușor. Ar trebui să fie un meci... un meci accesibil pentru Răzvanel. Ar trebui să-i învingă pe cei de la Rijeka. Din punctul meu de vedere. Acum nu prea știu loturile, așa că nu voi continua mai departe cu acest meci. Dinamo Kiev cu Maccabi Tel Aviv. Dinamo Kiev. Nu știu unde se va juca. Ok, în Polonia se va juca. 1-3. Da, bine, Dinamo Kiev are o echipă de puști. Nu mai este o echipă atât de solidă. Genk, Lech Poznan și asta un meci. 5-1, da, hai că am calificat. Utrecht, cred că este calificat. Young Boys a avut 1-0. Ajungem la meciul celor de la FCSB. FCSB contra Aberdeen. Cred că FCSB se poate califica, având în vedere că joacă acasă, doar că consistența lor și ultimele meciuri nu au convins. Nu au convins absolut deloc și au avut într-adevăr, cred că 2-0 în tur. N-au reușit să mențină avantajul, n-au reușit să țină de rezultat. 2-2 este mult mai periculos și mult mai dificil de gestionat decât dacă ar fi fost 2-0. Bine, ei au mai avut așa în trecut istorioare cu căderi după ce au condus. Să vedem, probabil vor fi mulți, sau mă rog, vor fi ceva suporteri la stadion și eu cred că ar trebui să se califice mai departe. Și Braga, da, nu avem ce să discutăm. În Conference League mai sunt încă 400 de meciuri. Crystal Palace 1-0 la Fredrikstad, Norvegia. Ok, ar trebui să califice. Nu interesează pe nimeni. Poate Beşiktaş cu Lozan. Interesant. Beşiktaş ar trebui să învingă aici pe Lozan. Are lot mai bun, teoretic. Rapid Viena, Ior, azi Almar calificată. Ajungem la CFR Cluj cu Haken. Aici văd multe goluri, dar CFR este într-o degringoladă totală. Ce la club probabil a fost pus interimar, nu mai rețin cum îl cheamă pe antrenorul Mandorlini, cred că tot a fost pe la CFR, tot era așa o rezervă pentru CFR, probabil stă în România și da, este și transmis, bine, nu știu ce să zic. Da, cred că Mandorlini
antrenorul, o să verific acum, dar nu pot să spun foarte multe despre acest meci. A fost un meci dezastruos. Meciul din tur. Mă rog, aici încă apare pe flash, nu știu băieții că și-a dat demisia Bursucu, dar da, probabil Andreea Mandorlini va fi antrenor. Nu contează cine e antrenor, oricum 7-2 este o echipă de amatori, să zic, Haken, dar semi-amatori, semi-profesioniști, să spunem așa, dar iată că e executat pe CFR ca în curtea școlii. Deci am văzut niște goluri cum numai eu mai vedeam prin meciuri de liceu, meciuri din școală, meciuri de-astea între clase. Deci, efectiv, nu știu, a fost așa foarte... A fost un meci dubios. Mie mi s-a părut un meci foarte dubios. Nu știu dacă o să ridic, sau mă rog, nu știu dacă s-a mai vorbit despre chestia asta. Am văzut acum câteva zile un videoclip cu Neluțu Varga, care e patronul celor de la CFR, cu niște linguri de aur. Mă rog, nu știu care era destinația, avea foarte multe kilograme acolo. Totuși, cine știe, să nu fi făcut o manevră la pariuri, să fie vreun ăsta, că bat aia și că să dau 7 sau nu se știe niciodată. Oricum, un scor incredibil, un scor care nu poate fi discutat și nici nu știu dacă poate să fie manevră iar la pariuri să califice CFR-ul. Habar n-am. Ridic această sprânceană metaforic vorbind și trec mai departe la următorul meci al echipelor românești sau ultimul meci din al unei reprezentante, să spun așa, românești, Craiova cu Başakşehir. A surprins pe toată lumea victoria Craiovei din Turcia. Foarte bun, foarte bune meciuri prestate de craioveni. Mirel Rădoi pare că face treaba acolo. Rămâne de văzut. În mod normal, Başakşehir are un lot mult mai bun, dar poate se vor califica cei de la Universitatea Craiova. De ce nu? Ar fi un moment foarte bun pentru ei, pentru că așteaptă de foarte, foarte mult timp această calificare într-o grupă de cupe europene. Acum este șansa lor și n-ar trebui să-i dea cu piciorul. Mergând mai departe, nu știu, sunt foarte multe meciuri. Un Brøndby Strasbourg 0-0, meci șters totuși în tur în Franța. Brøndby, știu că Strasbourg are foarte mulți jucători împrumutați, foarte mulți jucători tineri, o echipă tânără, dar Brøndby nu o cunosc. Oricum, clar, Strasbourg este peste ca și lot, peste Brøndby. Meci interesant din punctul meu de vedere, un meci de urmărit. Nu știu ce se va întâmpla, dar un meci de urmărit într-adevăr. Fiorentina Poliția Jytomyr. Ok. 3-0, nu prea. Vallecano 1-0 cu Neman, Bielorusia. Da, ar trebui Vallecano să le facă felul. Dinamo Tirana cu Jagiellonia 3-0. Nu prea sunt. Poate Legia lui Iedi. Au câștigat greu în Scoția. Ar trebui să se impună. Ar trebui să se impună din punctul meu de vedere Legia. Are și fanii aia minunați, incredibil fanii cei de la Legia Varșovia. Și în general fanii polonezi fac o atmosferă extremă. Mainz cu Rosenborg. Rosenborg a învins.
Am învins pe mâncătorii de cârnați. Acum ar trebui să-i execute, din punctul meu de vedere, Mainz, care nu știu ce lot mai are, dar cu siguranță mai bun decât celor de la Rosenborg. Servesc Shakhtar 1-1. La Shakhtar acasă. Mă rog, acasă. Vorba vine. Deplasarea asta în Elveția nu este ușoară pentru fosta echipă lui Nea Mircea, dar are calitate, cred că mai bună decât Servet, ca și lot, mă refer, ca și jucători. Oh, Sant Clara, micuța echipă din Portugalia, în Irlanda, după ce am mâncat bătaie acasă. Am mâncat bătaie acasă de la Shamrock Rovers. Ar trebui să... Santa Clara cred că este o echipă mai... Bine, nu este o mare echipă în Portugalia, clar. Este, cred că, dacă nu mă înșel, nou promovată sau ceva de genul. Dar fotbalul portughez este mult peste cel irlandez. Așa că mă aștept, așa... scad cotele la... Mă aștept la un... la un rezultat pozitiv în favoarea celor de la Santa Clara și Virtus din San Marino cu Breidablik. Mamă, ce meci! Virtus din San Marino ar fi cred că prima echipă care s-ar califica în cupele europene din San Marino. Ar fi ceva istoric pentru ei. Deci ar fi ceva incredibil. Da, și în rest, nu știu să vedem dacă mai sunt meciuri de cupă. Mai sunt prin Italia, cred că poate și Germania. Nu. Dar mai este Corvinu cu Faro azi. Și cam asta este pentru ziua de azi. Să vedem ce trageri la sorți vor fi. Corvinu cu Faro. Auzisem o speculație cum că în Hunedoara se vorbea lumea că va fi așa, e cam sigur că Faro va învinge. Nu știu dacă este, nu știu dacă este total adevărat. Sper să nu, deși suntem obișnuiți așa cu meciurile fostei Viitorul Constanța. Așa că, da, nu știm niciodată. Cam asta e. Încă o dată, bun venit pe canalul Inside Football Pro, unde discutăm fotbal în general, o discuție liberă, o discuție între prieteni. Până la urmă ne spunem părerea fiecare și analizăm cât mai corect cu putință toate meciurile de fotbal. Vă mulțumesc pentru vizionare și dacă v-a plăcut, încă o dată dați un like, subscribe la canal și lăsați un comentariu cu părerea voastră. Până data viitoare, vă salut cu respect și să vedem ce vor face echipele românești în această seară. Să trăiți!